se bucure de garanțiile judiciare fundamentale, nimeni nu poate fi tras la răspundere pentru un act pe care nu l-a comis. Pe timp de pace, pe timp de război, justiția are o ramură importantă. Nu poate fi supus torturii fizice sau psihice, ori pedepselor sau altor tratamente corporale degradante. Tratamente corporale degradante, ați văzut Guantanamo. Legat de Statele Unite ale Americii. Bun, există cele 4 convenții de la Geneva, există cele 2 protocoale adiționale. Bun, când vorbim despre SUA, vorbim despre un caz distinct. Vorbim despre un stat care a semnat, dar nu a ratificat Convenția de la Geneva. În schimb, a zis că în orice conflict pe care îl derulează, a zis că respectă dreptul internațional umanitar. Este bine, indiferent că semnează, indiferent că ratifică, este foarte dificil să tragi la răspundere Statele Unite ale Americii. Și când vorbim de un stat puternic, cum este acest caz, sancțiunile sunt foarte dificile. Ați văzut în cazul Irakului. ONU n-a putut să iei niciun fel de măsură asupra Statelor Unite pentru că a intervenit armat în acel stat. Bun, asta este ca un fel de paranteză, mă rog, oricum, soldații de acolo, din ceea ce știu eu, știu câteva noțiuni de drept internațional umanitar, dar problema se pune acum în final de aplicarea acestuia. O altă regulă, niciuna dintre părțile la conflict sau membrii forțelor armate nu au un drept nelimitat de a alege mijloacele sau metodele de război, pierderi inutile sau suferință excesivă. Ok, deci mesajul este în felul următor. Vă bateți, există pierderi materiale, există pierderi umane, dar nu se pot utiliza asemenea metode și mijloace care la un moment dat să afecteze viața pe termen lung. Bun, știm cu toții Hiroshima, Nagasaki și ceea ce s-a întâmplat pe urmă. În acel moment, într-adevăr, pe termen scurt au murit foarte mulți oameni, dar și pe termen mediu și pe termen lung, viața în acel loc a fost afectată. Populația din acel loc și după terminarea conflictului încă mai suferă de pe seama radiațiilor. Iar dreptul internațional umanitar încearcă să limiteze aceste metode. Armele nucleare sunt interzise, armele chimice, orice armă care produce o suferință inutilă. Existau la un moment dat niște gloanțe dum-dum, care au existat anumite discuții cu privire la interzicerea lor. Ce făceau aceste gloanțe? Intrau în corpul uman, după aceea se împărțeau în diferite bucăți și era imposibil pentru ca un medic să poată să scoată acele așchi sau schije. Inevitabil, acea persoană murea în chinuri groaznice. Convențiile și tratatele ce au încercat să facă? Ok, există armă, este împușcat, dar dă posibilitatea acelei persoane să fie salvată. Pentru că există arme foarte diferite, dar mesajul în final este persoana aceea să fie salvată. Pentru că, inevitabil, produce o suferință inutilă. De ce persoana aceea să sufere? Ori a scos-o din luptă, este rănită, ok, gata, dar pe urmă ce se întâmplă cu ea? Și să știți